Și atunci trebuie să alegi un drum. Vrei să ieși, să ajungi în rai, sau nu vrei, e liber fiecare. Așa vă spun. Mergeți sănătoși, Dumnezeu să vă ajute, să vă dea răbdare. Sunteți departe? Da. Cluj, Botoșani, Timișoara, Satu Mare, Iași. Dumnezeu să vă ajute și așa mă rog, Doamne, toți care au pășit pragul la mine, ajută-ne să ajung în rai. Că dacă eu mă rog să ajung în rai, mă primește și pe mine, că așa mi-a spus un părinte, că dacă eu mă rog numai pentru mine, bunul Dumnezeu nu mă primește în rai singur. Și dacă eu mă rog că toți care au venit la mine să-i primească în rai, mă primește și pe mine. Și noi suntem datori a ne ruga unii pentru alții. Măicuța, Domnule, cât puteți, fără duhovnic îi primești. Uitați, să ne rugăm la bunul Dumnezeu să putem câștiga duhovnic, că duhovnicul are un dar de a lega și a dezlega. Și eu sunt numai un călugăr și felul cum sunt, eu am datoria a mă ruga pentru toți, a mă ruga. Dați sfaturi, mai mult preotul bisericii să dea. Așa. Dar fiindcă puțin preoți, le mai spun câte ceva, da, mamă, adică am bătrânit și de-înainte mi-a spus așa un părinte, ajunge că te-ai învățat pe alții, mai învață-te și pe tine, adică eu învăț pe alții și pe mine nu mă învăț, că uite, peste o jumătate de oră trebuie să mă apuc să fac rugăciunile. Și cum eu i-am spus la preoții ei trebuie să dea sfaturi, să mărturisească, să facă Sfânta Liturghie și vă păziți de credințe greșite. Adevărul este în Biserica Ortodoxă, că Sfinții au ajutat bunul Dumnezeu a ajutat Biserica Ortodoxă prin Sfinți, a făcut minuni, a înviat multe persoane, minuni mari, și cât pot, atâta vă spun. Fericesc pe toți care au duhovnic și care n-au duhovnic, îți de plâns săraci. Unde vedeți că este părinți crescuți, sunt o parte de părinți, cresc și ne rugăm, Doamne, luminează-mi mintea să pot câștiga un duhovnic, să mă pot mărturisi, că mărturisirea are mare însemnătate. Și toți care au mărturisirea curată de valoare, Sfântul Maslu, că la Sfântul Maslu vin puteri sfinte și va izgoni acele duhuri de la persoanele care au smerenie. Și bunul Dumnezeu, așa-i de bun, nu vrea forța să ne ducă în rai. Porunca lui Dumnezeu din dragoste. Din dragoste să mă la biserică, din dragoste să iert,
și să mărturisesc păcatele, că dacă le mărturisesc și mai spui ceva, nu vine ceva în minte. Diavolul foarte mult ne poate înșala prin șeleniți, furnica leu. Furnica, îl furnică și pot să o lățești și ai scăpat de furnică. Și dacă nu o lățești și nu o advări, să faci și furnica leu, să te poți spăria, adică furnica leu din păcate. Vai de mine, și s-o trezit, n-are altceva decât să plângă. Dar să nu plâng și aici, în lumea asta. Nu, trebuie să plâng la și mă așteaptă dincolo, că nu m-am mărturisit, n-am plâns păcatele și n-am ajutat pe alții, dar așa vă pomenesc și mă rog, Doamne, toți care au venit la mine și-a cerut sfat, Doamne ajută-ne să ajungă în rai, că dacă mă rog pentru dumneavoastră, sunt primit și eu. Că așa a spus un părinte, singur nu mă primește, trebuie să duc pe toți în rai. Și atunci mă primește. Preoții și călugării și maicile au datoria a se ruga pentru toată lumea. Așa. Și e nevoie de rugăciune. Mergeți sănătoși în Biserica Ortodoxă și toate credințele au câte o himnă. Uite asta. Și adevărul este în Biserica Ortodoxă. Și cum vine câte cineva, își schimbă viața. Și cum și-o schimba viața, se mărturisește, duce la biserică și adorme din rugăciune și îmi spun, bă, da proste, că am simțit puterea sfântă este în Biserica Ortodoxă. Toți care pun început bun, ne ajută Duhul Sfânt prin mărturisire la duhovnic și când mai pune la rugăciune, trebuie să pui așa în minte. Toți sunt mai buni și eu sunt cel mai păcătos, că numai Hristos a venit, nu a venit pentru drept, a venit pentru păcătoși, care cel dintâi sunt eu și trebuie să fiu mai mult ca mamă și mai puțin ca tată. Duhul preotul atunci câștigă sufletele, că poate să ajute la mântuire, că dacă ajută, ei sunt fericiți. Asta. Măicuț adun să vă ducă în rai. Măicuț adun să vă ducă în rai. Și-a citit pe Sfinții Părinți. Amin. Mergeți sănătos. Măicuț adun.